Datorită faptului că mulți au fost interesați de linearitatea amplificatorului cu 4G50, m-am decis să fac un film despre acest lucru. Deci, după cum se vede, avem Kenwood UTS 570 Delta. Am intrat în meniul de putere. Puterea este momentan setată la 5W, plus minus cât o fi acolo. Eroarea între indicația lui și ce iasă efectiv. Vreau să menționez că testul este făcut cu antena verticală de 28 de MHz, sarcină artificială de 1 kW, care s-a văzut în filmele anterioare, nu era a mea personală, așa că nu o să fac testul pe sarcină, ci o să-l fac pe această antenă, pentru că este antena la care am cel mai bun SVR. Bun. După cum se vede, aparatul este pus pe scala de ori 100, ceea ce înseamnă că în capăt de cursă la 20 avem de fapt 2 kW. Amplificatorul este deja încălzit și o să încercăm o emisie și un acord la 5W. Purtătoare continuă FM, după cum se poate vedea. Și dacă ne uităm pe scală, la 5W putere de emisie, avem aproximativ 50 de W putere de ieșire. Încerc să mai fac un mic acord. Țin să precizez că odată cu urcarea în putere, acordul se modifică ușor, acordul filtrului Pi. Bun. Mai urcăm o treaptă, 10W putere de atac. Și după cum se vede, am ajuns aproape la 100 de W putere de ieșire. Mergem pe o treaptă mai mare, 20. La 20 de W atac avem aproximativ 200 de W putere de ieșire. ...30 de W putere de atac. Aproximativ 220. La 40 de W putere de atac, aproximativ 350 putere de ieșire. De W. Aproximativ 420, de fapt, pe undeva cam pe acolo, cu ceva mai sus de 400. De W.
aproximativ 500. Aproximativ 600 de W. Costin, binevoiești să vi le apucare. Aproape 700. Da, deja am ajuns la 700. După cum se poate vedea, de aici avem maximum, deci 700, poate chiar un pic peste. Deci asta e tot ce se poate obține. Și acum, ca să vedeți că aparatul arată relativ corect, o să opresc amplificatorul final. Scala aparatului a rămas tot pe scala de 2 kW. Facem un acord al antenei fără final. Și după cum se poate vedea, o indicație de 100 de W doar din stație. Cam asta este rezultatul măsurătorilor în privința liniarității.